Capitolul 2. O minte liniștită generează forță. La micul dejun de la hotel, 3 dintre noi am ajuns să discutăm despre cât de bine dormiserăm în noaptea precedentă. Un subiect cu adevărat spectaculos. Un bărbat s-a plâns că a făcut noaptea albă. S-a sucit și s-a învârtit în pat și era mai epuizat decât atunci când a mers la culcare. Cred că ar fi mai bine să nu mai ascult știrile înainte de a dormi, a observat el. Le-am ascultat aseară și mi-a rămas urechea plină de probleme. Asta e o frază interesantă. Ureche plină de probleme. Nu e de mirare că a avut parte de o noapte agitată. Poate cafeaua pe care am băut-o înainte de a mă retrage a contribuit într-o anumită măsură, a cugetat el. L-am îndemnat să vorbească despre planul său pe care l-a explicat după cum urmează. Când eram copil, tatăl meu, care era fermier, avea obiceiul de a aduna familia în salon înainte de culcare și de a ne citi din Biblie. Încă îl aud. De fapt, de fiecare dată când aud acele versete din Biblie, parcă le aud citite de tata. După rugăciuni, mergeam în camera mea și adormeam buștean. Însă, când am plecat de acasă, am pierdut obiceiul de a citi din Biblie și de a mă ruga. Trebuie să recunosc faptul că, ani în șir, singura dată când m-am rugat efectiv a fost atunci când am intrat într-o belea. Însă, acum câteva luni, soția mea și cu mine trecând prin câteva probleme dificile, ne-am hotărât să încercăm din nou să ne rugăm. Am descoperit că e o practică foarte utilă, astfel încât, acum în fiecare noapte, înainte de a merge la culcare, citim împreună din Biblie și avem o mică sesiune de rugăciune. Nu știu exact de ce anume, însă de atunci am dormit mai bine, iar lucrurile s-au îmbunătățit în toate privințele. De fapt, această practică mi se pare atât de utilă încât chiar și atunci când sunt pe drum, așa cum sunt acum, citesc din Biblie și mă rog. Aseară am intrat în pat și am citit Psalmul 23. L-am citit cu voce tare și mi-a prins tare bine. S-a întors către celălalt bărbat și a spus: nu am mers la culcare cu urechea plină de probleme, am mers cu o minte împăcată. Ei bine, există două expresii criptice pentru tine: o ureche plină de probleme și o minte împăcată. Pe care dintre ele o alegi? Secretul constă într-o schimbare de atitudine. Cineva trebuie să învețe să trăiască pe baza unei gândiri diferite și cu toate că modificarea gândirii necesită efort, procesul e mult mai ușor decât să continui să trăiești în același stil. O viață plină de tensiune e una dificilă. O viață de pace lăuntrică, armonioasă și lipsită de stres reprezintă cel mai ușor gen de existență. În această situație, condiția principală pentru dobândirea unei minți liniștite o constituie efortul de a-ți restructura gândirea în sensul unei atitudini relaxate, de acceptare a darului păcii pe care ți-l oferă Dumnezeu. Ca un exemplu de adoptare a unei atitudini relaxate și, prin urmare, de primire a păcii, mă gândesc mereu la o experiență dintr-un anumit oraș în care am ținut o prelegere într-o seară. Înainte de a urca pe scenă, stăteam în spatele cortinei, uitându-mă pe discursul meu, când s-a apropiat un băiat care a dorit să discute cu mine o problemă personală. Le-am informat că, pentru moment, îmi era imposibil să vorbesc cu el, de vreme ce urma să fiu prezentat publicului și l-am rugat să aștepte. În timp ce îmi țineam prelegerea, l-am observat pe bărbat plimbându-se neliniștit încolo și încoace, însă, după ce l-am terminat această discuție fără urmă, totuși îmi lăsase cartea de vizită, din care reieșea că era un om influent în acel oraș. Revin la hotel. Deși era târziu, eram încă tulburat de acest om, astfel încât l-am sunat. El a fost surprins de apelul meu și mi-a explicat că nu mai așteptase deoarece eram în mod evident ocupat. Voiam doar să te rogi împreună cu mine, a spus el. M-am gândit că dacă te vei ruga împreună cu mine, poate mă voi liniști puțin. Nu ne oprește nimic să ne rugăm împreună la telefon chiar acum, am spus. Întrucâtva uimit, a răspuns: nu am auzit niciodată de rugăciunea prin telefon. De ce nu? Am întrebat. Un telefon nu e decât un mijloc de comunicare. Ești la câteva străzi de mine, însă prin intermediul telefonului suntem împreună. În afară de asta, am continuat, Domnul e alături de fiecare dintre noi.
El se află în ambele capete ale acestei linii telefonice, precum și între noi. E cu tine și e cu mine. Bine, a încuvițat el. Aș vrea să te rogi împreună cu mine. Am închis ochii și m-am rugat pentru bărbatul de la telefon. M-am rugat ca și cum am fi fost în aceeași încăpere. El putea să audă și Domnul putea să audă. Când am terminat, i-am sugerat, tu nu te rogi? Pentru câteva clipe niciun răspuns. Apoi de la celălalt capăt al liniei am auzit suspine și în cele din urmă el a spus, am rămas fără cuvinte. Plângi pentru 1 minut, 2, apoi roagă-te, i-am recomandat. Spune-i pur și simplu lui Dumnezeu tot ce se te deranjează. Presupun că aceasta e o linie privată, însă dacă nu e și dacă ascultată cineva, nu contează. Pentru cineva din afară, noi nu suntem decât 2 voci. Nimeni nu va ști că e vorba de mine și de tine. Încurajat astfel a început să se roage. La început, ezitant, apoi cu mare intensitate, și-a descărcat sufletul, care era plin de ură, frustrare, eșec, în cantități considerabile. În final s-a rugat stăruitor. Dragă Iisuse, dau dovadă de mare îndrăzneală, rugându-te să faci orice pentru mine, pentru că eu nu am făcut niciodată ceva pentru tine. Presupun că știi ce om de nimic sunt. Deși afișez imaginea unui om important, sunt sătul de toate acestea. Dragă Iisuse, te rog, ajută-mă. Astfel încât m-am rugat din nou și l-am rugat pe Domnul să îi asculte rugăciunea. După care am spus, Doamne, la capătul celălalt al liniei telefonice, întinde-ți mâna asupra prietenului meu și dăruiește-i pace, ajută-l acum să se liniștească și să își accepte darul păcii. După care m-am oprit și a urmat o pauză mai degrabă lungă, apoi bărbatul a vorbit și nu am să uit niciodată tonul vocii sale în timp ce spunea. Îmi voi aminti mereu această experiență și vreau să știi că pentru prima oară, după mai multe luni, mă simt curat pe dinăuntru, fericit și liniștit. Acest bărbat a folosit o tehnică simplă pentru liniștea minții. Și-a golit mintea și a primit pacea ca pe un dar de la Dumnezeu. După cum a afirmat un medic, mulți dintre pacienții mei sunt sănătoși, gândurile lor mai puțin, astfel încât le prescriu rețeta mea preferată, însă nu e o rețetă pe baza căreia să poți cumpăra leacul de la farmacie. Rețeta pe care o prescriu e un verset din Biblie. Nu le scriu pacienților acest verset. Îi spun să caute, iar în el se spune Romani 12:2. Să vă schimbați prin înnoirea minții. Pentru a fi mai fericiți și mai sănătoși, au nevoie de înnoirea minții, adică de o schimbare în modul de gândire. Atunci când își administrează această rețetă, dobândesc la propriu o minte liniștită. Acest lucru ajută la generarea sănătății și a bunăstării. O metodă esențială pentru a-ți liniști mintea e să o golești de gânduri. Acest aspect va fi accentuat în alt capitol, însă îl menționez aici pentru a sublinia importanța unei purificări mentale frecvente. Recomand golirea minții de cel puțin 2 ori pe zi, chiar mai ales în cazul în care e necesar. Te îndemn cu tărie să practici golirea minții de temeri, sentimente de ură, nesiguranță, regret și vinovăție. Simplul fapt că faci în mod conștient acest efort de a-ți goli mintea tinde să îți ofere alinare. Nu ai trăit oare un sentiment de eliberare atunci când ai fost în măsură să te descarci de grijile care îți apăsau inima în fața unei persoane în care puteai avea încredere? De pe poziția mea de preot, am observat deseori cât de mult înseamnă pentru oameni să aibă alături o persoană în care se pot încrede și căreia îi împărtășească toate problemele. Am condus o ceremonie religioasă la bordul navei Lurlin,
într-o călătorie către Honolulu. În discursul meu am sugerat ca oamenii care își purtau grijile în gânduri să meargă la pupă și să își imagineze că iau din minte fiecare gând anxios, îl aruncă peste bord și îl privesc dispărând în curentul de apă stârnit de elicea navei. Pare o sugestie aproape copilăroasă, însă un bărbat a venit mai târziu la mine și mi-a spus: am făcut așa precum ai sugerat și sunt uimit de cât de eliberat mă simt. Pe durata acestui voiaj, în fiecare seară, la apusul soarelui, îmi voi arunca grijile peste bord până când îmi voi dezvolta psihologia de a le alunga complet din conștiința mea. În fiecare zi le voi privi dispărând în marele ocean al timpului. Nu vorbește oare Biblia despre uitarea acelor lucruri care sunt în urma ta? Bărbatul pe care l-a atras această sugestie nu e un sentimentalist lipsit de simț practic. Dimpotrivă, e o persoană cu un mod de a gândi impresionant, un lider extraordinar în domeniul său. Desigur, golirea minții nu e suficientă. Când mintea e golită, altceva e invitat să o acceseze. Mintea nu poate să rămână goală pentru multă vreme. Nu poți trăi permanent cu o minte goală. Recunosc faptul că unii oameni par să ajungă într-un asemenea stadiu, însă este absolut necesar să-ți umpli din nou mintea cu idei. În caz contrar, gândurile pe care le-ai alungat se vor furișa iarăși înăuntru. Ca să preîntâmpini acest lucru, începe imediat să îți hrănești mintea cu gânduri creative și sănătoase. Apoi când temerile, sentimentele de ură și grijile vechi care te-au bântuit atâta vreme încearcă să își găsească drumul înapoi către tine, vor descoperi un mesaj pe ușa minții tale pe care scrie: ocupat. Pot să își forțeze intrarea, deoarece trăind atâta vreme în capul tău se pot simți acolo ca acasă. Însă, gândurile noi și sănătoase pe care le-ai adoptat vor fi acum mai puternice și mai ancorate și, prin urmare, capabile să le respingă pe cele dăunătoare. Toate gândurile vechi vor fi învinse și te vor lăsa în pace. Tu te vei bucura în permanență de o minte liniștită. De câteva ori pe zi, practică cultivarea unor gânduri pașnice, atent selecționate. Lasă să îți treacă prin minte imagini mentale ale celor mai liniștite scene la care ai fost vreodată martor, cum ar fi, de exemplu, o vale frumoasă plină de tihna înserării, în vreme ce umbrele cuprind peisajul și soarele merge la culcare. Amintește-ți lumina argintie a lunii, căzând peste valurile unduitoare sau marea spălând cu blândețe nisipul moale al plajelor. Astfel de imagini mentale calme vor avea asupra minții tale efectul unui remediu tămăduitor, astfel încât, din când în când, în timpul zilei, îngăduie imaginilor care sugerează pacea să treacă lent prin mintea ta. Practică tehnica articulării sugestive, adică repetă cu voce tare câteva cuvinte liniștitoare. Cuvintele au o putere sugestivă profundă și au efecte vindecătoare atunci când sunt rostite. Pronunță cuvinte care stârnesc panică, iar mintea ta va intra imediat într-o stare ușoară de nervozitate. Probabil vei avea o senzație de apăsare în stomac care îți va afecta întregul mecanism fizic. Dacă, dimpotrivă, vei rosti cuvinte care sugerează calmul și pacea, mintea ta va reacționa într-o manieră pașnică. Folosește cuvinte precum liniște. Repetă cuvântul încet de mai multe ori. Liniște în sensul de liniște calmă. E unul dintre cele mai frumoase și mai melodice cuvinte din limba engleză, iar simpla sa rostire
tinde să inducă o stare de pace interioară. Un alt cuvânt vindecător e seninătate. Vizualizează seninătatea în timp ce rostești cuvântul. Repetă lent și transpune-te în dispoziția sufletească pe care o simbolizează acest cuvânt. Astfel de cuvinte au un potențial tămăduitor atunci când sunt folosite în această manieră. E util de asemenea să folosești versuri din poezii sau pasaje din scriptură. Un bărbat pe care îl cunosc și care a atins o stare remarcabilă de pace a minții are obiceiul de a scrie pe cartonașe citate neobișnuite care exprimă starea de pace. El poartă mereu în portofel unul dintre cartonașe, consultându-l frecvent până când memorează fiecare citat. Spune că fiecare astfel de idee transmisă subconștientului îi lubrefiază mintea cu o stare de calm. Un concept care sugerează liniștea e, într-adevăr, asemenea unui ulei pentru angrenajul unei minți tulburate de gânduri negative. Unul dintre citatele pe care le-a folosit provine de la un mistic din secolul al XVI-lea. Nu lăsa nimic să te tulbure, nu lăsa nimic să te înspăimânte, totul trece cu excepția lui Dumnezeu. Dumnezeu singur e suficient. Cuvintele Bibliei dețin o valoare terapeutică de o forță particulară. Transmite-le minții, permite-le să se dizolve în conștiință, iar ele vor acționa ca un balsam vindecător asupra întregii tale structuri mentale. Acesta e unul dintre cele mai simple procese pe care le poți practica și de asemenea unul dintre cele mai eficiente în obținerea unei păci a minții. Un agent de vânzări mi-a povestit o întâmplare care s-a produs într-o cameră de hotel din Midwest. Se afla într-un grup de oameni de afaceri care participa la o conferință. Unul dintre bărbați era destul de nervos, începea să își piardă controlul, era certăreț, hipersensibil. Toți cei prezenți îl știau destul de bine și și-au dat seama că se afla sub o presiune nervoasă considerabilă. Însă, în cele din urmă, atitudinile sale agresive au început să irite pe toată lumea. Acest individ nervos și-a deschis geanta, a scos o sticlă mare care conținea un medicament cu aspect grețos și și-a turnat o porție generoasă. Întreba ce fel de medicament era, el a mormăit. Păi e ceva pentru nervi. Mă simt ca și cum urmează să explodez. Presiunea pe care o simt îmi face să mă întreb dacă nu cumva o să clachez. Încerc să nu arăt, însă presupun că și voi ați observat că sunt nervos. Acest medicament mi-a fost recomandat, iar eu am înghițit mai multe sticle, însă nu pare să aibă vreun efect. Ceilalți bărbați au izbucnit în râs, iar unul dintre ei a spus cu blândețe: Bill, nu știm nimic despre medicamentul pe care îl iei. Poate că funcționează, însă eu îți pot da un remediu pentru nervi care îți va fi într-adevăr de folos. Știu asta pentru că leacul m-a vindecat și pe mine, iar eu eram într-o stare mai proastă decât tine. Care e medicamentul? Care e medicamentul? A întrebat repede Bill. Celălalt a căutat în servieta sa și a scos o carte. Această carte te va ajuta să vorbesc serios. Presupun că ți se pare ciudat faptul că port o Biblie cu mine, însă nu îmi pasă ce părere au cei din jur. Nu mi-e deloc rușine de asta. Am purtat în servietă această Biblie în ultimii 2 ani și am marcat în ea versete care mă ajută să îmi păstrez calmul. Funcționează în cazul meu și cred că te poate ajuta și pe tine. Ce-ar fi să faci o încercare? Ceilalți ascultau cu interes acest discurs neobișnuit. Bărbatul nervos s-a așezat pe scaun. Văzând că este ascultat, cel care vorbea a continuat. Într-o noapte am avut parte într-un hotel de o experiență stranie
în urma căreia am rămas cu obiceiul de a citi Biblia. Treceam printr-o stare destul de tensionată. Mă aflam într-o călătorie de afaceri, iar într-o după-amiază am venit în camera mea teribil de nervos. Am încercat să redactez câteva scrisori, însă mintea nu-mi stătea la ele. M-am plimbat încolo și încoace prin cameră, am încercat să citesc foaia de hârtie, însă acest lucru m-a iritat, astfel încât m-am decis să cobor la bar și să beau un pahar, orice, numai să fug de mine. În timp ce stăteam lângă bufet, s-a întâmplat ca ochii să-mi cadă pe o Biblie. Am văzut multe astfel de Biblii în camerele de hotel, însă nu citisem niciodată vreuna. Totuși ceva m-a îndemnat să fac asta și am deschis cartea la unul dintre psalmi. Apoi am început să citesc. Îmi aduc aminte că am citit acel psalm stând în picioare. După care m-am așezat și am citit încă unul. Lectura îmi stârnea interesul, însă cu siguranță eram surprins de mine însumi. Eu citind Biblia. Era o glumă bună, însă am continuat să citesc. În curând am ajuns la psalmul 23. Îl învățasem când eram copil la școala de duminică și eram surprins că încă mai știam pe de rost o mare parte din el. Am încercat să îl rostez din nou, în special versetul care spune: El, Domnul, mă duce la ape liniștite, îmi înviorează sufletul. Îmi place acest verset, mi-a rămas în minte. Am stat acolo repetându-l din nou și din nou și următorul lucru de care mi-am dat seama a fost că m-am trezit. Se pare că adormisem și avusesem un somn profund. Am dormit doar aproximativ 15 minute, însă la trezire eram la fel de înviorat și de odihnit ca și cum aș fi dormit bine o noapte întreagă. Însă îmi amintesc sentimentul minunat de înviorare totală, după care mi-am dat seama că mă simțeam liniștit și mi-am spus: nu e ciudat? Ce se întâmplă cu mine de mi-a scăpat un lucru atât de minunat? După acea experiență am cumpărat o Biblie, una mică, ce încape în geantă, și de atunci o port mereu cu mine. Îmi place sincer să o citesc și nu sunt nici pe departe la fel de nervos pe cât obișnuiam să fiu. Deci încearcă asta, Bill, și vezi dacă funcționează. Bill a încercat la propriu și a continuat să încerce. A mărturisit că la început a fost puțin ciudat și dificil pentru el și că a citit Biblia pe furiș, când nu era nimeni în preajmă. Nu voia să se creadă despre el că e sfânt sau pios. Însă acum spune că o ia cu el în călătoriile cu trenul și cu avionul sau oriunde merge și o citește, iar lectura îi face enorm de mult bine. Nu mai am nevoie să-mi beau medicamentul pentru nervi, a declarat el. Această strategie trebuie să fi funcționat în cazul lui Bill, pentru că acum te poți înțelege lesne cu el. Își ține emoțiile sub control. Acești doi bărbați au descoperit că nu e complicat să îți liniștești mintea. Pur și simplu o hrănești cu gânduri care generează pacea interioară. Pentru a avea o minte calmă, trebuie doar să o umpli cu pace. E simplu. Există alte modalități practice prin care poți dezvolta atitudini senile și liniștite. O cale este conversația ta interioară. În funcție de cuvintele pe care le folosim și de tonul cu care le folosim, ne putem crea o stare de nervozitate, hipersensibilitate și supărare. Prin discursul nostru putem obține totodată reacții pașnice. Vorbește calm pentru a fi calm. Într-un grup, atunci când o conversație capătă o tendință supărătoare, încearcă să o infuzezi cu idei pacifiste. Observă cum neutralizează tensiunile nervoase. O conversație în care vă exprimați așteptările sumbre, de pildă la micul dejun, stabilește adesea tonul întregii zile. Mici aspecte ale vieții se conformează ca prin minune
specificațiilor negative pe care le atribuim dinainte. Conversația negativă afectează împrejurările în manieră nefavorabilă. Cu siguranță, o discuție de natură tensionată și nervoasă sporește agitația interioară. Dacă, dimpotrivă, începi fiecare zi adoptând atitudini liniștitoare, pline de mulțumire și fericire, zilele tale vor fi plăcute și presărate cu succes. Astfel de atitudini constituie factori activi și categorici în crearea unor condiții de viață satisfăcătoare. În concluzie, ai grijă la felul în care vorbești dacă dorești să îți calmezi mintea. E important să elimini din cadrul conversațiilor tale ideile negative, întrucât ele vor produce tensiune și iritare. De exemplu, atunci când servești masa la prânz, împreună cu alte persoane, nu fă comentarii de genul: comuniștii vor prelua în curând conducerea asupra țării. În primul rând, comuniștii nu vor prelua conducerea asupra țării, iar atunci când faci astfel de afirmații, creezi o reacție depresivă în mințile celorlalți. Fără îndoială, astfel de comentarii vor afecta defavorabil digestia. O remarcă deprimantă influențează atitudinea tuturor celor prezenți și toată lumea pleacă cu o ușoară, dar clară senzație de iritare. Oamenii mai poartă cu ei impresia limpede că ceva e greșit în toate privințele. Sunt momente în care trebuie să ne confruntăm cu aceste întrebări dure și să le răspundem în manieră obiectivă și fermă. Nu manifestă nimeni un dispreț mai mare față de comunism decât mine, însă, ca o regulă generală, pentru a-ți păstra pacea minții, ar trebui să folosești în cadrul conversațiilor personale și de grup expresii pozitive, fericite, optimiste, care exprimă satisfacția. Cuvintele pe care le rostim au un impact direct și precis asupra gândurilor. Acestea creează cuvinte, deoarece cuvintele sunt vehiculul ideilor. Însă, cuvintele influențează totodată gândurile și ajută la condiționarea atitudinilor, dacă nu și la crearea lor. De fapt, felul în care gândești pornește adesea de la o conversație. Prin urmare, dacă discuțiile sunt în general monitorizate și disciplinate pentru a te asigura că ele conțin expresii ce aspiră calmul, acestea vor genera idei pașnice și, ca urmare, în cele din urmă, o minte calmă. O altă tehnică eficientă pentru dezvoltarea unei minți liniștite e practicarea zilnică a tăcerii. Fiecare ar trebui să rămână într-o tăcere absolută, nu mai puțin de 15 minute, odată la fiecare 24 de ore. Mergi singur în cel mai liniștit loc accesibil ție și stai jos, eventual întins, vreme de 15 minute și practică arta tăcerii. Nu vorbi cu nimeni, nu citi, gândește cât mai puțin cu putință. Adu-ți mintea într-o stare neutră. Imaginează-ți mintea ca fiind în repaus, inactivă. La început acest lucru nu va fi ușor, pentru că gândurile ți se aglomerează în minte. Însă, odată cu practica, îți vei spori eficiența. Vizualizează-ți mintea ca fiind suprafața unei ape și încearcă să vezi cât de mult o poți liniști, astfel încât să nu existe nicio unduire. Când ajungi într-o stare de repaus, începe să asculți sunetele mai profunde ale armoniei și frumuseții lui Dumnezeu, ce poate fi descoperite în esența tăcerii. Din nefericire, americanii nu sunt pricepuți la această practică, ceea ce e păcat, pentru că, după cum a spus Thomas Carlyle,
Tăcerea e elementul în care se nasc lucruri mari. Acestei generații de americani îi lipsește ceva ce strămoșii noștri cunoșteau și care a ajutat la condiționarea caracterului lor, iar acel lucru este liniștea marilor păduri și a eșecurilor întinse. Poate că lipsa noastră de pace lăuntrică se datorează, într-o anumită măsură, efectului pe care zgomotul îl are asupra sistemului nervos la oamenii din prezent. Studii științifice demonstrează că zgomotul de la locul în care muncim, trăim sau dormim reduce eficiența umană într-o măsură observabilă. Contrar credinței comune, e îndoielnic faptul că ne vom putea adapta vreodată mecanismele fizice, mentale sau nervoase la zgomot. Indiferent cât de familiar ne devine un sunet repetat, el nu trece niciodată neauzit de inconștient. Claxoanele automobilelor, vuietul avioanelor și alte zgomote stridente duc efectiv la activitatea fizică pe durata somnului. Impulsurile electrice trimise către și prin nervii de care aceste sunete determină mișcări musculare care diminuează eficiența odihnei. Dacă reacția e suficient de severă, ea atinge intensitatea unui șoc. Dimpotrivă, tăcerea e o practică ce vindecă, alină, însănătoșește. Daily Star afirmă: niciuna dintre persoanele pe care le cunosc, bărbați sau femei, care știu să practice tăcerea și o practică, nu au fost niciodată bolnave. Din câte știu, am observat că propriile afecțiuni de sănătate apar atunci când nu echilibrez exprimarea de sine cu relaxarea. Când nu echilibrez exprimarea de sine cu relaxarea. Daily Star asociază îndeaproape tăcerea cu vindecarea spirituală. Senzația de odihnă care rezultă dintr-o practică a tăcerii totale e o terapie de cea mai înaltă valoare. Ce-i drept, în împrejurările vieții moderne, cu accelerarea ei de ritm, practica tăcerii nu mai e la fel de simplă ca pe vremea strămoșilor noștri. Există un număr vast de dispozitive producătoare de zgomot pe care ei nu le cunoșteau, iar programul nostru zilnic e mai agitat. Spațiul a fost anihilat de lumea modernă, iar din câte se pare, noi încercăm, de asemenea, să anihilăm factorul timpului. Uneori, e posibil pentru un individ să facă o plimbare în adâncul pădurii, să stea pe malul mării, să mediteze pe un vârf de munte sau de pe puntea unui vas în mijlocul oceanului. Însă, atunci când avem parte de astfel de experiențe, ne putem întipări în minte imaginea locului liniștit și sentimentul de moment pe care îl putem evoca ulterior din memorie pentru a-l retrăi la fel de veritabil ca atunci când ne aflam în fața locului. De fapt, atunci când îți amintești de evenimentul respectiv, mintea tinde să înlăture orice factor neplăcut prezent în situația reală. Revizitarea în amintire a acelui loc este adesea îmbunătățită în raport cu vizita inițială, pentru că mintea tinde să reproducă doar frumusețea din scena reamintită. De pildă, în timp ce scriu aceste cuvinte, mă aflu pe balconul unuia dintre cele mai frumoase hoteluri din lume, Royal Hawaiian, situat pe celebra și romantica plajă din Honolulu, Hawaii. Privesc o grădină cu palmieri grațioși ce se leagănă în briza înmiresmată. Aerul e încărcat cu aroma florilor exotice. Florile de hibiscus care se
Pe această insulă sunt prezente în 2000 de varietăți umplu grădina. Lângă fereastra mea sunt arbori de papaya încărcați cu fructe coapte. Culoarea strălucitoare a poincianei regale, verdele aprins al copacilor din pădure, adaugă farmec peisajului, iar de ramurile arborilor de acacia atârnă splendidele lor flori albe. Incredibilul ocean albastru ce înconjoară aceste insule se întinde departe către orizont. Valurile albe iau plaja cu asalt, iar hawaienii și ceilalți vizitatori s-au aventurat în apă, plutind grațios pe plăci de surf și în canoe cu furchet. Pe ansamblu, e o scenă de o frumusețe încântătoare, care are un efect tămăduitor de nedescris asupra mea. În timp ce stau aici scriind despre forța generată de o minte liniștită. Responsabilitățile permanente ce caracterizează în mod obișnuit viața mea par atât de îndepărtate. Deși mă aflu în Hawaii pentru a ține o serie de prelegeri și pentru a scrie această carte, pacea acestui loc reușește totuși să mă învăluie. Cu toate acestea îmi dau seama că numai după ce voi reveni acasă la mine în New York, la 8000 de kilometri departare, voi savura bucuria deosebită inspirată de frumusețea pe care o privesc acum. Ea va fi păstrată cu sfințenie în amintire, ca pe un refugiu neprețuit, în care mintea mea se poate retrage în zilele aglomerate care mă așteaptă. Adesea, atunci când mă voi afla departe de acest loc idilic, mă voi întoarce la el în amintire pentru a-mi găsi pacea de pe plaja mărginită de palmieri și spălată de valurile înspumate. Umpleți mintea cu toate experiențele limitatoare posibile, după care amintește-ți-le în mod planificat și deliberat. Trebuie să înveți că cea mai ușoară modalitate de a ușura mintea e să o eliberezi. Acest lucru e făcut prin practică, prin aplicarea unor astfel de principii simple pe care le-am schițat aici. Mintea răspunde repede la procesul învățării și la disciplină. Poți determina mintea să îți dea înapoi tot ceea ce dorești, însă nu uita că aceasta nu poate înapoia decât ceea ce i s-a dat inițial. Saturează-ți gândurile cu experiențe liniștitoare, cuvinte și idei pașnice, iar în cele din urmă vei avea o rezervă de experiențe generatoare de pace la care poți reveni pentru înviorarea și reînnoirea spiritului tău. Ea va constitui o sursă vastă de putere. Am petrecut o noapte cu un prieten care are o casă foarte frumoasă. Am servit micul dejun într-o sufragerie unică și interesantă. Cele 4 ziduri sunt pictate cu un frumos peisaj din mediul rural unde gazda mea a locuit în copilărie. E o panoramă cu dealuri abrupte, văi blânde și cursuri de apă limpezi în care se oglindește soarele și care trec susurând peste stânci. Drumuri sinuoase șerpuiesc prin lungi, cai mici punctează peisajul. Într-o poziție centrală se află o biserică albă, în vârful căreia se află o clopotniță înaltă. În timp ce mâncam, gazda mea îmi vorbea despre regiunea din tinerețea sa, indicând anumite puncte de interes din pictura ce acoperea zidul. După care a spus: adesea, în timp ce stau în această sufragerie, merg în amintire, pas cu pas, și retrăiesc zile de demult. Îmi amintesc, de pildă, cum mă plimbam pe acea alee în picioarele goale pe vremea copilăriei și parcă simt încă senzația pe care mi-o oferea praful curat dintre degete. Îmi aduc aminte cum pescuiam în acel râu
păstrăvi în multe după amieze de vară și cum alunecam cu Sania pe acele dealuri iarna. Acolo e biserica la care mergeam când eram copil, mi-a povestit zâmbind. Am stat la multe slujbe lungi în biserica aceea, însă îmi amintesc recunoscător bunătatea oamenilor și sinceritatea vieților lor. Pot sta aici, mă pot gândi la acea biserică și la imnurile pe care le-am auzit acolo împreună cu mama și tatăl meu în timp ce stăteam împreună în strană. Ei sunt îngropați de mult în acel cimitir de lângă biserică, însă în mintea mea eu merg și stau lângă mormintele lor și îi aud vorbindu-mi la fel ca în zilele de odinioară. Obosesc foarte mult, iar uneori sunt nervos și încordat. Mă ajută să stau aici și să depăn amintiri despre zilele în care mintea mea era lipsită de probleme, când viața era nouă și proaspătă. Acest lucru are efect asupra mea, îmi dăruiește pace. Poate că nu toți putem avea astfel de picturi murale în sufrageria noastră, însă tu le poți desena pe pereții minții tale, imagini ale celor mai frumoase experiențe din viața ta. Petrece timp printre gândurile sugerate de aceste imagini, indiferent cât de ocupat ai putea fi sau ce responsabilități ai. Această practică simplă, mai curând unică, de vreme ce s-a dovedit a fi utilă în multe împrejurări, poate să aibă un efect benefic asupra ta. E o modalitate de liniștire a minții ușor de practicat. Există un factor al păcii lăuntrice care trebuie menționat datorită importanței sale. Descoper frecvent că persoanele cărora le lipsește pacea lăuntrică sunt victime ale unui mecanism de autopedepsire. La un anumit moment al vieții lor au comis un păcat, iar sentimentul de vină îi urmărește. Au căutat cu sinceritate iertarea divină, iar bunul Dumnezeu va ierta întotdeauna pe oricine se roagă fierbinte. Totuși, există un capriciu al minții umane care va împiedica uneori un individ să se ierte pe el însuși. El simte că merită o pedeapsă, iar astfel anticipează constant acea pedeapsă. Ca rezultat, trăiește cu teama permanentă că ceva urmează să se întâmple. Pentru a-și găsi liniștea în astfel de împrejurări, el trebuie să își intensifice activitatea. Simte că munca grea îl va elibera, într-o anumită măsură, de sentimentul de vinovăție. Un medic mi-a spus că, în practica sa, multe depresii nervoase și-au avut originea într-un sentiment de vină pe care pacientul a încercat în manieră inconștientă să îl compenseze printr-o muncă febrilă. Wow! Este de-a dreptul fascinant. Pacientul a atribuit căderea sa nervoasă nu sentimentului de vinovăție, ci muncii sale excesive. Însă, a spus medicul, nu ar fi fost nevoie ca acești bărbați să fie deprimați din cauza muncii exagerate, dacă s-ar fi eliberat de la început complet de sentimentul de vină. Pacea minții în astfel de împrejurări poate fi dobândită prin aducerea atât a vinovăției, cât și a tensiunii pe care aceasta o produce în sfera terapiei lui Hristos. La un hotel, dintr-o stațiune unde mersesem câteva zile pentru a scrie în liniște, am întâlnit un bărbat din New York pe care îl cunoșteam întrucâtva. Era un director executiv extrem de tensionat, agitat și nervos. Stătea la soare pe un șezlong. La invitația sa m-am așezat și am avut o discuție. Mă bucur să te văd, relaxându-te în acest loc frumos, am comentat eu. El a răspuns nervos. Nu am nicio treabă aici. Am atât de multe de făcut acasă. Sunt sub o presiune teribilă. Mă simt epuizat de probleme. Sunt nervos și nu pot să dorm. Sunt iritabil. Soția mea a insistat să vin aici o săptămână.
Doctorii spun că nu e nimic în neregulă cu mine, că trebuie doar să gândesc limpede și să mă relaxez. Însă cum să fac asta? A întrebat. După care mi-a aruncat o privire vrednică de milă. Doctore, a spus, aș da orice să mă simt liniștit și împăcat. E tot ceea ce îmi doresc mai mult pe lume. Am vorbit puțin, iar din discuție a reieșit că îi era mereu teamă că urma să se întâmple ceva sinistru. Timp de mulți ani, anticipase un eveniment groaznic, trăind cu teama constantă că ceva îi se va întâmpla, soției, copiilor sau casei. Cazul său nu a fost dificil de analizat. Nesiguranța sa avea o sursă dublă, nesiguranțele copilăriei și experiențele ulterioare care i-au trezit sentimente de vină. Mama sa a simțit întotdeauna că ceva urma să se întâmple, iar el i-a absorbit trăirile anxioase. Ulterior a comis unele păcate, iar mintea sa inconștientă a insistat să se pedepsească. Bărbatul a devenit o victimă a mecanismului de autoflagelare. Ca rezultat al acestei combinații nefericite, eu îl găsisem în ziua respectivă într-o stare foarte accentuată de nervozitate. Terminându-se conversația, am stat o clipă lângă șezlongul său. Nu era nimeni în preajmă, astfel încât am sugerat ezitant. Ai vrea cumva să mă rog împreună cu tine? El a încuvințat din cap, iar eu mi-am pus mâna pe umărul său și m-am rugat. Dragă Iisuse, la fel precum Tu ai vindecat oameni în vremurile de demult și le-ai dat pace, vindecă acest bărbat acum. Dăruiește iertare pentru toate păcatele. Ajută-l să se ierte pe sine însuși. Desparte-l de toate păcatele sale și dă-i de știre că nu le vei întoarce împotriva lui. Dezleagă-l de ele, apoi lasă pacea ta să-i inunde mintea, sufletul și trupul. El și-a ridicat chipul către mine cu o privire stranie, apoi și-a plecat ochii, întrucât erau înlăcrimați și nu voia să-i văd așa. Am fost amândoi puțin jenați și am plecat de lângă el. După câteva luni, l-am întâlnit, iar el a spus, ceva mi s-a întâmplat în acea zi când te-ai rugat pentru mine. Am avut o senzație ciudată de liniște și de pace și de tămăduire. Acum merge regulat la biserică și citește Biblia zilnic. Urmează legile lui Dumnezeu și dispune de energie din abundență. E un om sănătos, fericit, pentru că are pace în inimă și în minte. Amin.